seara, vă spune Cristian Ghiru la o nouă emisiune, o emisiune balcanică, Politicianul din Bucătărie, o emisiune cu două generice. Am emoții pentru că am un invitat deosebit în studio și împreună vom încerca să citim presa din zonă și să discutăm despre știri. Vreau să vă spun că noi facem corelație între bucătăria românului și ce a mai rămas din politica contemporană. Ați văzut, nu trebuie să vă faceți nicio problemă. În bucătăria noastră avem un singur ou, un ou găurit în care întotdeauna se găsește un politician care să doarmă frumos pentru noi în Parlament. Îi spun bună seara domnului Marin Nicolae. Este un fel de Hofa de Galați, să zicem așa, de Pechea, cum ar veni. Da, Pechea mai veni. Un transportator dintr-o zonă rurală, nu? Europeană. Rurală și mai nou, da, și europeană cu drumul din evul mediu, cam așa, teoretic. Probabil că n-ați mai fost de mult spre Pechea. Pe Pechea? Da. Pe lângă combinat? Da. Pe drumul elegant, da, care Smârbean, coboară, un drum european. Da, mai nou, da. Față Pentru că este făcut din fonduri europene. Absolut. Eu mă refeream și la drumurile noastre din Galați. Suntem din Galați SAP, Pechea, SRL e mai departe și avem niște drumuri foarte, foarte elegante. Sunt bombardate din elicopter cu un roi de grenade, așa. Iar mai nou au căzut niște bombe de mare efect nucleare, de mare adâncime. Una a căzut la Ilice și una a căzut la Tecuci. Spre Tecuci. O știți? Da, vorbiți aici de lucrările ISPA care le avem în oraș, nu? Avem niște lucrări ISPA de mare clasă, dar drumul ăsta spre Tecuci. Ați văzut groapa? Mai exact? Mai exact? Cum mergi pe Tecuci, bum! O groapă istorică, o groapă care se vede și din satelit. Acum ce se întâmplă? Vreau să vă spun ceva, cum funcționează emisiunea mea. Da, vă rog. Avem un generic, cam... Ce părere aveți de genericul ăsta, cu muzică lăutărească? Păi nu e ceva, eu din punct de vedere a comunei mele, mă prinde. De ce? Pentru că sunt un cetățean al comunei Pechea și acea melodie lăutărească, zic eu că... Ați ascultat și dumneavoastră acolo? Da, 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 nu am ascultat. Oaie vede trei castane, am arătat omul, Doamne, că ceva în genul ăsta. Dar știți de unde e melodia asta? Nu. De la Basarabeni. Au Sofia Vicoveancă acolo, doamna Drăgan, super voce. Oaie verde. Dar suntem amărăstari, zic eu, teoretic, față de lumea înconjurătoare. Uite, față de Tunisia, suntem amărăți. Mă refer la infrastructură, la autostradă, la drumurile pe care circulați pe noastră. Față de Tunisia. În Tunisia există o autostradă japoneză de ultimă generație, cu poduri, care străbate fiecare oraș. Probabil că acolo au avut acces investitorii străini. Acolo? Și au făcut investiții pe bani proprii, ceea ce în România nu prea se întâmplă. Nu. Investitorii străini se duc acolo, dar se duc în Gerba, într-o insulă, se relaxează. Acolo sunt investitorii străini, la relaxare, la distracții. Aici, la muncă, e statul. A făcut o autostradă scurt. Pac, pac. Și cu 2 dinari. 2 dinari? 2 dinari, circul toată Tunisia. 2 dinari înseamnă 4 lei. 1 euro. Ați văzut în Italia? Da. Nu poți crede. Da. Pe autostradă? Pe autostradă. Mai ales pe autostradă. Cu ce mașină? Transportator fiind, bineînțeles, mijloc de transport de persoane. Nu, cu ce mașină? Da, cu Mercedes Sprinter. Deci am făcut transport de persoane spre Italia. Spre Italia? Da, acum ceva ani în urmă. Și de câte ori ați trecut prin cum se cheamă asta, peajurile astea, cum se cheamă? La punctele la de barieră, la barieră. mă rog. De destul de atâtea ori de cât a fost nevoie. Cam teoretic? Păi, dacă mi-aduc bine aminte, undeva să ajungi de la intrarea din Italia până la Roma, se duceau cu 50 de euro. 50 de euro? Da. N-ați mai fost de mult. Păi, am zis ceva ani în urmă. Deci acum când te duci, te-a lovit instantaneu. Când te-a oprit, 30 de euro.
Scurt. Mai stai un pic, dar indiferent cum o iei, știi, tot la barieră ajungi. Da. Înțelegi? Poți să faci scandal, nu contează. Da. Aveți vreo știri, voiam să vă întreb ceva, ați citit presa de astăzi, aveți vreo știri pe care vreți să o comentăm, aveți vreo știri din domeniul dumneavoastră? Am înțeles că și dumneavoastră, care reprezentați o clasă socială deosebită, aveți niște revendicări ca și transportatori și ați participat foarte puțin la această grevă totală care s-a transformat într-un mare fâs. Da. Foarte puțin deloc. Deloc? Da, deloc. De ce spun deloc? Pentru că, într-adevăr, pe data de 15, toți transportatorii din România trebuia să avem un meeting de mare amploare în București pe două puncte. Două puncte care reprezentanții noștri, și când spun reprezentanții noștri de la București, vorbim de Confederația Cotar și Federația Patronală a Transportatorilor Ford. Și liderii noștri au avut nenumărate întâlniri în ultima perioadă cu Ministerul Transportului și Ministerul Administrației și Internelor pe două puncte. Un punct ar fi prelungirea programului de transport care se expiră la anul, județean și interjudețean, se expiră în 2011 și am cerut o prelungire până în 2014 pe motivul crizei, pe motivul că mașinile n-am reușit să ne le achităm în această perioadă, 2008-2011. Și a doua revendicare era decontarea tichetelor de pensionari. Pentru cei care nu cunosc de ce etichete vorbesc, e vorba de etichetele care sunt eliberate odată cu pensia și statul vine și le oferă pensionarilor să plătească doar jumătate din sumă la transportul pe mijloacele de transport. Pensionarii se urcă în autobuzele dumneavoastră, elegant, cu tichetele acelea. Plătesc jumătate din preț și jumătate ne dă tichetul. Și vă dă tichetul și statul vă dă... Ne dă bănuți. Bănuți. Ar fi trebuit să ne dea bănuți. Ar fi trebuit, dar v-a dat până acum multe felicitări. Da, felicitări și speranțe. Speranțe? Da. Multe speranțe. Până anul trecut, undeva în primăvară, n-au fost probleme, dar... Uitați-vă la știri, transportatorii au făcut grevă deloc. Da. Ușor. Deloc, cum ar veni. Deloc, pentru că pe data de 14 luni, în urma discuțiilor care au fost făcute la București, repet, s-a semnat un protocol între guvern și reprezentanții noștri cu un angajament în maxim 2 săptămâni vis-a-vis de prelungirea programului de transport va apărea o ordonanță de guvern și va da curs cerințelor noastre, deci va fi programul... Cu ordonanțe de guvern? Ordonanță. Nu-mi convine. Păi nu vă convine, dar ordonanța de guvern ține loc de lege. Păi nu mai pot. Păi n-au timp de lege, domnule. Păi m-au îmbolnăvit cu ordonanță. Păi și ne-am obișnuit cu el. Eu ziceam să le mai ocolim un pic. Ordonanțele astea de guvern mă calcă pe nervi. Ca societate civilă vorbesc. E inadmisibil să avem un guvern democratic, să avem un parlament. Și să dăm ordonanțe. Să dăm ordonanțe. Dar n-ați vrea să fiți contra ordonanțelor față de altă clasă? Acum că este interesul meu, lăsați să mai dea una. Hai, una singură, maxim. Dar ăștia cu ordonanțele își bagi joc de democrație. Așa este. Dați-mi un argument al democrației românești. Un argument vreau. Ce să spun, deja ați umblat la o chestie care nu am niciun argument. N-aș putea să... Uite, de ce am un președinte care alege primul ministru? Nu la lege, s-a spus prea mult, cum la lege? Nu e ales. Direct, printr-un telefon, direct de la Cotroceni. Exact, deci nu e ales. L-aruncă puțin în sus și cad exact la care vrea. Deci, atâta timp cât primul ministru este al președintelui, deci nu poate să-l aleagă, îl are, e a lui. Îl are și a lui. Da. Tot guvernul e făcut de președinte? Bineînțeles. Scurt. Practic, președintele face ce vrea. Poate să respecte sau poate să încalce Constituția fără să am problemă. N-a fost destituit președintele? Da, a fost. Și tot degeaba. Se întoarce exact unde a venit. Păi zilele astea cu balamucul ăsta care a fost cu trece, nu trece,
am auzit moțiunea asta? cu moțiunea, s-a pus și problema asta unei noi suspendări a președintelui. Care eu zic că nu e... Eu zic că este un spectacol desuet și grotesc, cum ar veni. Adevărul Ca este și că avem Revoluția probleme. Română. Eram micuț. Era micuț. Eu, cel puțin, eram Nu, eu micuț. nu eram așa micuț. Eram un doar simplu elev. venisem din armată, eram vai de capul meu. Dar vreau să vă spun ceva. De ce nu ne-ați dat totuși o grevă generală să vă țină minte? Nu, A fost greva istorică a lui Hoffa, tocmai vorbeam despre... Știți ce s-a întâmplat când au făcut ăștia americani în grevă, camionagii? Foarte că... deci grevă, Au ocupat instantaneu, militar, la ora exactă, orice punct din America, la administrația americană. Inclusiv Casa Albă, inclusiv orice. Fiecare sediu de poliție. Vezi niște tiruri care apar brusc, știi? Când ești din Casa Albă, știi frumos, că doamna... deci asta era greva transportatorilor de Dar știi cum a persoane. făcut greva? Cum? Văd că îl cunoașteți foarte bine, evenimentul. Nu, dar dacă vă uitați la filmul ăla cu Hoppa, ăla e super tare, în care nu știu cine joacă un... Am impresia că, în sfârșit, o să-mi amintesc după emisiune. Știți cum a început greva? A avut Hoppa un discurs pentru o unitate din asta. Au apărut polițiștii, rânduri puternice de polițiști cu băti în mână, puternice, nu așa. Au scos și camionagii bătele și au plecat ca pe front la grevă, înțelegi? Asta a fost. Și nu s-a mai glumit niciodată cu camionagii. Deci și noi plecam un număr foarte mare de la Galați, să știți. Se pleca în jur la 50 de mijloace de transport, de vorbesc aici microbuze și autobuze, se pleca spre București. Eu zic că dacă fiecare județ ar fi venit cu un număr de 50 de aia ar fi fost într-adevăr o grevă de mare amploare. Însă, atenție, greva doar, mi s-a spus, să rămâne în stand-by. Am înțeles. Să se rămâne în cazul în care nu se va rezolva și se va ajunge la un final. Da. Deci până la urmă ați început să susțineți dictatura, într-un fel. Păi n-am Dacă susținut-o. așteptați o din asta, cum se cheamă, o ordonanță de guvern. Nu deodată. Deci noi am cerut, domnule, ne prelungiți programul de transport până în 2014. Au plimbat-o în timp de o lună de zile și când a ajuns ziua scadentă, se știa că o grevă se anunță cu 30 de zile înainte. Când a ajuns ziua scadentă, pe 14 înainte cu o zi, au semnat acest protocol și au spus că urmează să ne dea curs cerințelor noastre. Acum, și reprezentanții noștri, vă dați seama că nu putem să nu stăm de capul nostru. Acei oameni care sunt acolo la negocieri, Îi cunoașteți? da, îi cunosc, este vorba de domnul Hagiu și la Codar de domnul Ștefănescu. Ce bine îmi pare că ați pomenit de ei. Sunt niște oameni respectabili care sunt Liderii confederațiilor și federației patronale a transportatorilor rutieri din România. Noi am mai avut lideri de marcă ai transportatorilor. Da, domnul Mitra. Am avut niște lideri sindicaliști de excepție, care acum sunt mari oameni de afaceri. Sau mari politicieni. Mari politicieni. Foarte mari. Miniștri. Chiar miniștri. Da. Dar ce miniștri de transport au devenit unii? Da. Păi experiența din sindicat întotdeauna spune cuvântul. Despre unitatea asta de transport, CFR, care înseamnă căile ferate românești. Da. Ce unitate deosebită. Păcat că se duce de rău pe toată hal au infrastructura. adus-o? În ce hal a ajuns. Deci, acum, cele mai tare achiziții la CFR au fost costume de scafandru luate de ultimul director. Ați spus de CFR, devin nostalgic. Mi-aduc aminte de ani că am făcut liceul la București și de ani de navetă săptămânală. Când plecam și mă întorceam cu trenul și mergeam acele 4-5 ori cu personalul, când mai mergeam cu nașul din când în când. Da. Așa, și chiar a fost o perioadă. Poți face drumul la bani? N-am mai mers de foarte mult timp cu trenul. Dar atât timp cât mijloacele de transport privați, în general, în transportul local și județean și interjudețean, s-au impus, au adus mașini de calitate, cu aere condiționate și zic eu că a apărut o concurență între tren și autocare și microbuze. Eu zic că e o iluzie asta. Nu, de ce? Între tren
Ce ați alege? Ce ați alege? Eu aș alege căruța ca indienii. Deci eu nu mai pot să aleg CFR-ul sub nicio formă. Aș vrea ca acest CFR, care înseamnă căile ferate române, Da. cine știe, să lichideze odată. M-am săturat. Deci iar sunt greve, iar le dă o grămadă de bani, iar apare un director care face niște achiziții extravagante cu costume de scafandru la CFR, le cumpără, face niște achiziții ne distruge, ne distrug resursele financiare ale țării. Nu mai avem bani să le dăm. Să-i punem într-o regim de concurență, să-i desfacem cel puțin și să dăm odată o lege antimonopol, așa aștepta eu. Nu, eu zic că totuși acolo au lipsit oamenii de calitate sau n-au vrut să-și facă treaba. Pentru că o societate care, totuși, la Revoluție era, că după Revoluție, v-am spus, eu foloseam foarte mult trenul, era într-o stare funcționabilă, dar culmea este că în ultimii 20 de ani bani au fost, buget s-a dus către căile ferate, către achiziții, către întreținere, dar nu s-a îmbunătățit cu nimic, ba din contra, s-a paradit totul. Vorbim de CFR. Da, vorbim de CFR. Da, vorbim de CFR, vreau să vă spun că noi avem un calup de publicitate pe care aș vrea și eu să-l urmăresc, avem și niște spoturi elegante. Vă deranjează dacă luăm puțin publicitate și revenim? Dumneavoastră sunteți șeful aici. Eu sunt doar un simplu invitat și mă supun regulilor dumneavoastră. Aveți vreo știre? Deci puteți să citiți ceva din ziarul ăsta? Exemplu. Eu cred că toate știrile din România sunt absurde și țin de, nu știu, le numesc niște știri de azepam. Te fac să râzi. De bumnești râsă. Uite, fii atent puțin. În Camera Deputaților ca în ring. Te bumnești râsă. Parlamentar. Am îmbrâncit pe acolo. Uite puțin aici, dacă vrei să privești cu atenție. Parlamentar mândria țării, ca în ring, tată. Mihail Boldea, a fost îmbrânceală, era normal să ne apărăm liderul. S-au bătut ca pe front, cred că. Suntem tineri, vânjoși și luptători. Florin Buzlaru, Cristi Băureanu a trebuit să schimbe numele în Arnold Schwarzenegger. Uitați-vă puțin aici. Știți cine este aici, în inima parlamentarilor? Știți cine este domnul? Este domnul Toader. Uite ce înseamnă luptător gărățean. Fii atent aici. Dar oare pentru ce se lupta? Pentru moțiune. Dar se filmau. Nu, într-adevăr, eu zic că nu le face cinste ceea ce s-a întâmplat Deci acolo. s-au filmat cu camera ascunsă, să vadă unde pune biluța. Nu, totuși, sunt oamenii care ne reprezintă pe noi, nu Da, unul sau altul, toți, și eu zic că am văzut îmbrânceală, ceartă și nu le face cinste. Pentru că odată ce mergi acolo să reprezinți Fii atent puțin ce declarații are Victor Paul Dobre. Fii atent puțin ce declarații de Kafka, vreau să spun, nici în Castelul, nici în procesul, da? Nici în verdictul. PDL și-a făcut pantofi cu Parlamentul României. Incredibil, stai să scriem și noi. Deci, PDL și-a făcut pantofi. Noi aici transmitem știrile, știți, cu Parlamentul României. Vă simțiți bine la emisiunea mea? Eu zic că... Mă simt ca la mine acasă. Ca la mine acasă, să trimitem și noi, că ne-a apucat, suntem la limita nebuniei cu parlamentarii ăștia. Nu mai avem nicio soluție. Întrebarea este ce facem noi. Noi ce facem? Noi ce facem? Stăm Hai pe să margine facem. și privim? Hai să facem un guvern. De ce nu? Acum Suntem tineri. într-o emisiune. Suntem tineri. Dar suntem într-o emisiune distopică, noi putem să ne imaginăm orice și să facem un exercițiu de... Deci guvernul să fie politic? Că dacă Asta. e politic, mă retrag. Politic. Nu, băi, nu, politică multă nu știu, recunosc. Păi, dar ăștia din pedealul politic au sânge. Ăștia din tehnocrație nu fac nimic decât dacă vorbesc cu șeful. Ăștia care au sânge politic fac ceva. Da, dar mă pune să fiu politician peste noapte și nu mă simt Păi om să politic. alegem niște politicieni, dar măcar să ne reprezinte. Niște oameni cu sânge, care fac ceva. Păi, tocmai asta. Uite, și Băsescu a făcut. A făcut. Acum a scris, aici sunt banii dumneavoastră, aici sunt. Nu în altă parte. Îmi place, nu le place, l-au votat oamenii. L-ai votat și Ai acum și sunt. președinte? Aici, aș vrea să scriem și noi, aici sunt banii dumneavoastră, pe
la Ilici, unde a căzut bomba nucleară, acolo sunt bani. Căutați cu lopețile. Uite ce a făcut pantofii cu Parlamentul României. Puneți ghilimele pentru că este declarația lui Victor Paul Dobre, un politician de mare clasă. Haideți să vedem puțin în publicitate și revenim. Vreau să vă întreb despre transportul județean și despre transport în general. Am impresia că este o iluzie de transport. De ce? Nu este în formă naturală. Este într-o formă supranaturală. Nu e într-o competiție. Transportul? Transportul nu este... Părerea noastră. După discutăm, după puțină publicitate, revenim imediat. Intertrans, soluții complete de transport intern și internațional, transporturi complexe agabaritice. Intertrans, școală de șoferi cu tradiție. Intertrans, noi impunem normele profesionalismului transportului rutier. Intertrans, un prieten de cursă lungă. Suia gale, pe albastrele cărări macarale, suie în zări, neîncetat, până în serat. Uite brațul lor de fier, cum ridică până la cer 10 de blocuri, un cartier. Ai tot mai multe probleme și nu-ți ajunge timpul pentru gătit? Flavistin Fast Food îți vine în ajutor cu o shawarma delicioasă și rapid făcută. Te așteptăm în strada Brăilei numărul 122 vis-a-vis de bănci. Flavistin Fast Food e pentru orice buzunar. Comenzi la telefon 0747 089 244. Încă o shawarma, vă rog. Îmi plac drumurile nesfârșite, muzica și femeile americane, vântul deșertului și spiritul liber. Motocicleta mea este însă japoneză, vârful de lance al tehnologiei japoneze. Habar n-am cum funcționează. Nu-i problemă. Dacă rămân în pană, îi sun pe cei de la IVAS. Au asistență rutieră non-stop pentru motociclete și un service pentru toate mărcile. O echipă dinamică, promptă, profesionistă vă întocmește documentația cadastrală pentru case și terenuri, apartamente și spații comerciale în timp util. Ridicări topografice, topografie de execuție, parcelări, lotizări și trasări. O echipă oricând gata de acțiune vă garantează calitatea.
echipa expertului cadastrist Adrian Ciubotaru. Strada Melodiei, numărul 1, bloc Paltin, scara 2, parter. Telefonul 0236 435061 sau 0746 806070. Amarilis Floral vă prezintă o simfonie de crizanteme, un concert zilnic de trandafir, garoafe și vin pe strada domnească la parterul blocului N5. Amarilis Floral, o simfonie de flori. Ma chambre a la forme d'une cage. Green Line, spălătorie și curățătorie ecologică, respectă mediul și sănătatea clientului. Pentru că te respectăm, folosim doar solvenți și detergenți ecologici. Respectă Green Line, respectă-te pe tine. Green Line oferă de asemenea o colecție impresionantă de perdele de marcă, suport și accesorii de prindere de calitate. Strada Brăilei, numărul 23, bloc pe 1, parter, telefonul 0236 494 161 sau 0744 399549. Déjà j'ai connu le parfum de l'amour. Un million de roses n'embâmerait pas autant. Vogue, salon ultramodern de înfrumusețare. Vogue, noi dăm ora exactă în cosmetică. Vogue, esența naturală a stilului. Salonul de înfrumusețare Vogue, strada Brăilei, numărul 23, pe 3, scara 1. Telefonul 0236 438201. No space to rent in this town. Suntem din nou în platou, prieteni, alături de invitatul meu, Marin Nicolae, ne pregăteam să vorbim despre soarta transporturilor, nici nu știu cum să le zic. Transportului local. Serviciul de transport local. Care este, după părerea mea, într-o iluzie de competiție și, după părerea domnului Marin Nicolae, este chiar într-o competiție foarte sănătoasă. Mi-am aruncat privirea pe o pagină de ziar. V-am zis că toate știrile sunt absurde și lovite de scleroză culturală, dar asta este tare de tot. Nu pot să cred așa ceva. Uitați-vă ce scrie aici. Astăzi, Țiglina 1 și zona catedralei fără apă rece. Acolo, uite, scrie aici, e clar, uite puțin. Deci, Țiglina 1 și zona catedralei, unde e catedrala de la zic neaului, ortodox, de pe strada domnească, fără apă rece. Deci ca în timpul războiului. Nu aveți cum să vă spălați copiii în secolul 21, în Galați, pentru că nu aveți apă rece. Ce părere aveți despre asta? Eu zic că am dreptul la apă prin Constituție, sunt un om. Nu, să zicem că sunt o vietate din grădina zoologică. Mie îmi dați apă. Mi aduceți cu cisterna, cu ce știți. Am niște copii de crescut. Nu pot plăti, bun, dar dați-mă apă. M-ați blocat.
Pentru că de multe ori, da, aveți Păi dreptate. nu, uite puțin, suntem dă-mi o țară din Uniunea Europeană. Dar în ultima perioadă... Ai în Franța, vrei să mergem acolo, să zicem, teoretic. Prin exercițiu de imaginație. Vreau în Franța. Nu poți să citești așa ceva. Vreau în Franța. De exemplu, în Franța, zicem într-o comună, de lângă Lyon, unde am fost eu, în Saint-Fond, sau în Venisieux, sau oriunde, o comună, e ca o metropolă. Pechea de acolo îi zici că e metropolă. E un labirint de străzi, de autostrăzi. Și dacă citești că în Venisieux nu este apă rece, deci nu există așa ceva. Nu știu motivul pentru care nu Motivul? este apă rece în Hai că Țiglina. vă zic eu, Dar să nu intrăm în detalii. Deci, în ultima de ce perioadă, să nu în intrăm? foarte multe zone a Galațiului n-a fost apă rece. Și știți motivul altul, nu știu data asta de ce n-a fost apă, dar acum 2-3 săptămâni, când cartiere întregi au stat fără apă, din câte am auzit eu, datorită faptului că erau restanțieri la întreținere. Așa și? Și, exact cum spuneați dumneavoastră, și ce dacă? Apa rece, zic. Păi, tocmai. Li s-a tăiat Gălățenii din cartierul Țiglian și cei din spatele Catedralei Episcopale au rămas fără apă potabilă în această dimineață. Apa canal a fost nevoit să întrerupă furnizarea de apă. Pentru ce a motiv? permite efectuarea unor probe la instalații de distribuție. E de asta, nu e problemă. E justificat, justificat, într-o mică parte. da, într-o mică parte. Dar ce facem cu cartierele care li s-a tăiat apa pe motivul că sunt datornici? Da, fii atent puțin, că nu s-a terminat. În estul orașului sunt afectați consumatorii casnici de pe străzile Mihai Bravo, Melchisedec și Ștefănescu. Deci poți să te îmbolnăvești. Au rămas fără apă și mai mulți agenți economici din instituții publice. Din teatru muzical. Teatrul muzical nu are apă rece. A trebuit să... Câți copii avem acolo? Nu, dar nu e vorba de asta. Acolo, totuși, apă rece, când trage apa. Zic. Când trage apa. Incredibil. Seminarul teologic Sfântul Apostol Andrei. Grădinița Lira, poftim. Da, aici da, e o problemă. Sala de sport Pușkin. Toți acești consumatori vor fi realimentați cu apă. Peste 100 de miliarde de ani. Deci La Pechea sunt li s-a și... dat rezolvare. Am înțeles că sunt niște fântâni cu apometri, cu astea, Nu, e goze bune. adevărat. Nu, la Pechea, 3 sferturi din comună are apă curentă. Cu apometru? Da. De la cine? De la primărie. De la apa canal? Nu, de la primărie. Are și Deci primăria Pechea o serviciul apă? de transport de la Pechea încă nu s-a dat către apă canal. Am Urmează. înțeles. Urmează. Am un pe Alexandru Bogdan în regie care mai trimite câte o veste, o știre așa. Deci ăsta cu apometrele la fântână e un zvon. Da, nu am auzit. E prima dată când aud așa ceva. Deci ar fi chiar o... Dacă ar pune apometri și acolo, ar fi o aberație. Am înțeles că și fântânile au apă foarte proastă. Da, da, nu sunt potabile, sunt doar de... Deci nefiartă, nu apa din fântâne, nu are... Pe vremea, nu știu, în copilăria noastră beam apă de la fântână. Beam apă de la fântână, în schimb, în copilăria noastră, nu știu dacă era solul atât de poluat. Eu zic că nu era, pentru că nu aveam atâtea mașini pe străzi. Deci aveți și la Pechea un fel de apă canal, dar mai micuț. Da, dar Nu așa dură, ca ăștia din Galați. Nu, este sub administrația primăriei, deocamdată sunt discuții pentru a concesiona serviciu, pentru că mai nou Nu, suntem... mai bine să nu concesioneze. Păi nu, că dacă îl concesionăm, va crește prețul apei și va suferi tot cetățeanul. Și dați-mi voie, în rolul meu de consilier local la Primăria Pechea, să le țin totuși apărarea cetățenilor din comuna mea. Și... Păi și eu vă dau voie, dar dați-ne și nouă voie. Veniți și pe aici, prin Galați, apa canal, vreau să spun, eu înțeleg că au profit sau vor să ajungă la zero, știi? Debit credit sold egal 0, e bine. După ce își plătesc salariile, după asta, să ajung la 0 este o forță. Dar nici chiar așa să oprească apa rece la grădinițe. Marea problemă, de câte am înțeles eu din discuțiile care le-am avut cu fel de oameni, când s-a tăiat apa pe cartiere întregi, pentru restanțieri, că tipurile nu și-au plătit datoria și înțeleg că a ajuns penalitățile mult mai mari decât datoriile.
Nu, dar nu Și nu mai e poți să posibil spui așa doar ceva. Adică nu poți să te duci să duci 1 milion și spui, dom'le, am făcut rost de 1 milion, de 100 de roni, am venit să-i aduc și doamna de acolo să spună, da, îți mai tai un pic de la penalități. Nu, frate, taiem de la bucățica mea care o am de plată. Înțeleg că, nu știu, cine pe la Parlament, pe un parlamentar gălățin, nu știu dacă nu domnul Bogdan Ciucă este inițiatorul unei legi sau unei, nu știu ce, legislative în scopul tăierii tuturor penalităților. În sfârșit, acum nici nu mai am chef să mai vorbesc de niciun fel de transport local, dar vă spun... Dar de ce să nu vorbim? Haideți să vă spun, dați un argument că ar fi într-o competiție transportul din zonă. Într-o competiție naturală. Într-o competiție între noi. Ce înseamnă natural? Dezvoltați. Deci suntem pe un deal, Da, suntem doi tigri. da, Ne-am bătut pe dealul ăsta da. și unul dintre noi a plecat. Elegant, demn, recunosc, a plecat. Sunt animale care și negociază, de exemplu. Sunt specii de antilope care se învârtesc în jurul celuilalt, nu se mai bat, știi, și pleacă. Asta înseamnă natural. Okay. Nu vine cineva și hotărăște, tu nu ești bun, și numai ăsta este, și gata. M-am prins. Nu, am stat Nu așa vreți, atent, am da. stat așa atent, nu știam unde bateți. Păi bat în zona politicului. Bateți în transurb, am înțeles. Eu? Da, Nu. da. Nu, din potrivă, Transurb este o societate elegantă, Da? dar Nu, care ar nu. trebui totuși să fie într-o competiție naturală. Da, din punctul ăsta de vedere. Deci câți transportatori locali avem noi? 8 privați și unul al primăriei, Transurbul. Păi nu înțeleg de ce. Păi, 8 de ce? plus 1. De ce nu avem 8 sau 9? Păi tocmai aici, de asta v-am spus mai înainte că am înțeles unde bateți. Da, într-adevăr, lui Transurb i s-a dat și a spus tu iei asta, pentru că aia te mijloace transport și iei asta, iar voi privaților vă putem oferi asta. Și noi privații am venit și ne-am bătut 8 operatori pe 11 trasee. Tot nu sunt de acord. Și trasee care, și unele din traseele care ne s-au pus la dispoziție au fost deviate după bulevarde, de exemplu între Spitalul Mare Neacșu și ieșirea spre Tecuci. Nu mai circulă maxi-taxi, circulă numai Transurbul, iar maxi-taxi circulă pe Oțelarilor, deci de la McDonald's face stânga ca să ajungă în 19. Probabil că la asta vă refereați. Nu numai la asta. Iar legat de competiția între acești operatori, da, există o competiție. Fiecare care oferă servicii mai bune, majoritatea traseelor se suprapun, pentru că, așa cum bine știm, avem 3 bulevarde mari în Galați, Brăilii, Domnească, Siderurgiștilor, și majoritatea traseelor se suprapun. Și atunci, bineînțeles, competiția este, să știți. Cine oferă serviciile cele mai bune, cine reușește să-și alinieze șoferii din punct de vedere a disciplinei, a conducerii, a comportamentului în trafic. Am înțeles că și Transurb are o conducere foarte elegantă care iese pe traseu și controlează fiecare. Mi se pare normal să controleze. Da. Din câte am înțeles, de la ultima licitație, care a avut loc acolo luni de zile, deci pe programul nou, reducerea de microbuze, poate știți, poate nu știți, a fost foarte, foarte mare, deci de la 350 s-au rămas la 170 și înțeleg că au crescut încasările de 100%, nu, 100% la Transurb. La Transurb? Prin reducerea noastră. E incredibil. Da. A crescut de 100 de ori și a ajuns societatea pe profit. Păi probabil că da. Și probabil nu o să mai aibă nevoie de subvenții de la primărie în cuantumul actual. Că ea, de fapt, ia subvenții la greu. Păi da. Ia subvenții de cât timp ia subvenții? Dintotdeauna. Dintotdeauna ia subvenții, categoric. Adică niște bani publici. Dacă îl luăm după lege, legea spune că orice traseu care nu și acoperă cheltuielile, operatorul trebuie să beneficieze de subvenții. Deci nu spune operatorul primăriei sau operatorul privat. Deci dar noi la lege. Da, dar noi n-am avut niciodată privilegiul ăsta. Și probabil nici nu-l vom avea vreodată. Da, nu cred. Nu vom avea vreodată. Așadar, competiția nu există. Ce să mai discutăm? Există. De ce să nu existe? Există, cel puțin, din punctul meu de vedere. Între operatori, între cei 8 operatori. Dar celălalt nu mai considerăm un competitor. Ba da, îl considerăm un competitor. Eu ziceam să facem așa. Ori să-i punem pe toți nou pe aceeași linie, sau să-i lichidăm pe la Antiopi și să rămână numai Transurb.
Să știți că s-a pus problema odată și I-am treaba asta. lichidat și la revedere. Știți pentru ce motiv nu au lichidat privații să rămână numai Transurbu? Nu. Pe motiv că nu a avut bani să-și achiziționeze parc ca să satisfacă orașul. Și atunci ne-a luat pe noi ca o variantă de rezervă. Ca o Nu supapă. credeți cumva că ni s-a făcut un mare favor. Adică, vezi tu, Doamne, săracii. Nu. Nu au avut de unde să acopere și atunci au zis, domne, ca variantă de rezervă, hai să luăm și privații. Dacă stăm și ne gândim, cândva a fost 700 de mijloace de transport private la Galați. Au ajuns după aia în jur la 500, după aia la 350. Acum suntem pe 170. Am licitat pe următorii 5 ani. Probabil că 170? 170 de mijloace de transport. Și Transurbu cât? Transurbu, nu aș putea să vă dau o Da, cifră, vreau dar să- se duce, cred, și ei în 60-70 de mijloace de transport, autobuze, trolebuze. Deci avem 170 de mijloace de transport. Da, Naturale. private. Zicem naturale. Naturale, De poftiți. ce? Că Vă rog. celelalte sunt supranaturale. Celelalte sunt supranaturale. Nu sunt supranaturale, știți din ce cauză? Pentru că n-am înțeles niciodată pe ce tip de autobuz funcționează Transurbu. Ce găsești mai ieftin pe piață? Nu, dar cam ce sunt? Păi eu nu știu, au și mazuri, au Asta și să mașini scrie. SH aduse de până Olanda, după nu știu unde, vorbesc Danemarca. repede pentru mine. Deci au ce anume? Am Mazuri, văzut Mercedes-uri. niște Mazuri. Mazuri, da, așa Mazuri, sunt. am înțeles, au Mercedes, mazuri. Mercedes, Și mazuri. ce mai au? Am văzut niște Nu știu mașini, ce- niște autobuze coreene, Isuzu sau Da, Isuzu, japoneze. alea Isuzu, alea sunt De unde sunt niște alea? mașini foarte elegante, da. Dar de unde sunt? Din Japonia, Din Japonia? Da. Din Coreea? Spui și la acolo, ăia cu ochii mici. Și ce mai au? Păi nu, mai sunt acele, dar nu știu ce marcă. Sunt Danemarca. cele aduse din Danemarca, da, alea galbene. Nu pot să vă spun, dar oricum Sau sunt culoare- foarte vechi. Dar au o culoare foarte... Galbenul ăla, nu? Te Plăcut. lovește la stomac, efectiv. V-ați amintit că acum ceva timp în urmă nu aveam voie să facem nici măcar taxi dacă mașina nu era galbenă? Da! Probabil că S-au vândut toate autobuzele galbene, dar te lovești la mult culoarea asta. Da. Are o culoare... Ați observat în Galați că tot fiecare operator privat, mă refer, deci suntem 8 operatori pe 11 trasee. Fiecare traseu are o bandă pe parbriz de o culoare anume. Știți care e scopul? Benzi? Nu. Să nu mai fii nevoit să urmărești un număr. Deci 76, 79, 60. Da. Atunci urmărești o culoare și știi, băi, culoarea galbenă sau culoarea roz sau culoarea roșie. Și atunci știi că fiecare traseu pe unde circulă și itinerariul lui. Da, absolut, dar așa, dacă ar fi să facem... Deci eu zic că nu avem o competiție naturală și noi nu putem să facem o ordine. Nu avem cum să facem o ordine în transportul local. Dar de ce nu? Părerea mea este Uite, că n-avem. s-a făcut. Prin reducerea asta de număr s-a făcut ordine. Nu avem, că uite, Transurbu are așa. Pe nu știm care sunt mărcile, pe cuvânt. Deci are mazuri. Mărcile, dar mărcile contează ca să fie ordine, trebuie să știm care... De ce? Păi trebuie să vă explic. De exemplu, în Venisio, că tot vorbeam de comuna asta din zona Alpilor francezi, există, știți că metrou acolo pur și simplu nu are conductor. Nu cunosc, nu cunosc. Te duci cu metrou, Vă ascult cu mare plăcere, dar nu cunosc. să vedeți ce interesant este. Te duci în metrou și sunt două vagoane, apar brusc, pac, și tu te duci să vezi conductorul, dar nu există. Nici acolo, știi? Și ele merg așa, automat, pac, pac, pac. După aceea, același tip de tren este la suprafață, dar acolo există. Și merg, pac, aștepți 2 minute, pac, totul este o ordine, pac, același tip de tramvai, pac, pac. Duci la Galați, e sa, știi? Dii pe traficul ăsta, duci la poliție, înțelegi la unul, pac, un maxi-taxi, pac, un ăsta, peste o jumătate de oră vine un Transurb, pac, un Isuzu, pac, un Mercedes, nu știi ce să faci. Un LT, un Iveco, Da, un Iveco, un ăsta, nu știi în care să toate duci. mărcile posibile. Efectiv. De ce nu facem o ordine, cel puțin? Acum, Și bine, facem- nu, faceți o comparație între Franța și Galați. Și Vă rog România. frumos. Totuși, haideți să privim în... haideți să să privim între orașele noastre din România. Eu zic... Cu ce țară vreți să facem o comparație? Nu
Nu, n-aș putea să spun. Transportul cu care... Bangladesh. Deci, transportul, Bangladesh. n-am fost niciodată. Transportul care se face la noi la Galați, Bangladesh facem. să știți că este la îndemâna cetățeanului. Așa este. Cetățeanul de multe ori, să știți că a recunoscut faptul că mijloacele de transport de maxi-taxi, chiar dacă unii nu prea le înghit, Da, totuși sunt foarte practici. Sunt. Dar eu ziceam cu rișcă din aia din Bangladesh. Dar nu ne comparați rișele cu mașinile noastre. Totuși sunt mașini care le-am plătit pe ele 50.000 de euro. Cu aere condiționate. Și transferboare Mașini. Dar sunt mașini noi. Are? Sau nu? Nu are. Nu? Nu are, nu. Aici se le interzice. Deci noutatea, poate nu știți, 170 de mijloace de transport private sunt noi, nouțe. Pentru că competiția ne-a determinat să ne investim banii și să achiziționăm parcuri noi. Vedeți că nu avem o concurență naturală? Păi da. Că noi avem numai noi și N-avem. ceilalți numai noi. Păi nu, uite puțin, fii atent puțin. Să zicem că avem o competiție naturală. Deci, ploaia este un fenomen al naturii. Când a plouat, s-a simțit. Toată lumea simte. Da, că plouă. Că a plouat. A terminat. Da. De exemplu, a venit... Licitația? Și nu toată lumea a simțit că e licitație. Da! Numai privați. Absolut! Aici este o problemă. Dar să vezi când controlăm transportul, cum este. Dumneavoastră controlați Hai să transportul? controlăm noi. Controlați-o. Să ieșim noi. Să zicem că noi suntem niște inspectori de la transport. Ok. Și ieșim pe stradă. Da. Strada bombardată din orașul Galați. Și ne urcăm într-un mijloc de transport. Am ajuns la capătul timpului. Cred că o să vorbim data viitoare despre asta. Mai veniți la emisiunea mea? Cu mare plăcere. Da, și Dacă mă eu. lăsați să vorbesc și eu, da. Auziți, dar vreau să vă spun ceva. Cum am putea să controlăm noi Dumneavoastră? transportul? Nu Să fie natural, să zicem. Deci dumneavoastră ați putea să ne ajutați. Să ne ajutați, să ne aduceți la cunoștință ori de câte ori cetățenii de multe ori vin la dumneavoastră și să plâng de disconfortul care îl creăm noi ca și operatori sau șoferii noștri și dumneavoastră să ne aduceți nouă la cunoștință, să promovați problemele sau dar și lucrurile bune. Am înțeles. Și lucrurile bune. Adică da, eu mă gândeam când îi controlăm să folosim aceeași măsură pentru toți. De exemplu, te-am prins când ai aer condiționat. Pe căldura asta. Că ești o conservă care îi transform pe toți într-un pui la rotisor, știi? Ca să-mi cere aer condiționat trebuie să mi-l și impui. Dar deocamdată nu mi l-a impus nimeni. Deci nu te controlezi cum trebuie. Nu mi l-a impus. Întâi îmi impui și dacă eu nu am, mă tragi la răspundere. Deocamdată nu mi s-a cerut să am aer condiționat. Și atunci îl pun eu opțional. Și îl pun. Știi de ce îl pun? Pentru ca să atrag clientul. Din bun simț. Nu de bun simț, din interes de a acapara, de afaceri, de a atrage clientul și de a avea încasări bune. Vreau să vă spun că a fost o plăcere să vă am ca invitat. Vă aștept data viitoare. Până atunci, dragi prieteni, dacă vreți să vedeți cum arată România, deschideți ușor frigiderul, dar nu prea tare să nu aveți un șoc. La revedere!